Ce este marketingul? Marketingul este un proces. Acesta presupune crearea, comunicarea și livrarea de valoare consumatorilor cu scopul creării și menținerii loialității. Până la urmă, totul se rezumă la oameni, indiferent dacă este vorba de produse sau servicii. Scopul final este ca un număr cât mai mare de persoane să afle despre ceea ce se marketează și să ia decizia finală, care de cele mai multe ori este una de cumpărare. Astfel, un alt scop este atragerea și retenția consumatorilor. În esență, marketingul este o funcție de business. Acesta trebuie să rezulte în beneficii atât pentru afacere, cât și pentru fondatori. Aici vorbim despre loializarea cumpărătorilor pe de-o parte și obținerea profitului de cealaltă. Totodată, marketingul este și o știință de analizare și identificare a piețelor țintă pe care urmează să fie promovat produsul sau serviciul. Analiza pieței pe care urmează să ne promovăm produsul, segmentarea consumatorilor și înțelegerea comportamentului de cumpărare a acestora ne va permite să marketăm sau să ne promovăm produsul cât mai bine. Acțiunile de marketing sunt considerate de succes atunci când misiunea, viziunea și acțiunile companiei sunt urmate întocmai și se complementează. Și până la urmă, cum ajungem la succes? Cum ajungem să ne diferențiem? Cum ajungem să convingem consumatorul să cumpere de la noi și nu de la competitorul nostru? Aici vorbim despre avantajul competitiv. Avantajul competitiv este ceea ce ne diferențiază pe noi de ceilalți jucători de pe piață. Este valoarea adăugată pe care produsul nostru sau serviciul o livrează consumatorului. Atunci când îi explicăm, comunicăm și demonstrăm prin ce suntem diferiți de ceilalți jucători de pe piață și arătăm care este valoarea adăugată a produsului nostru, ne putem diferenția de competitori. Asta este cheia în obținerea avantajului competitiv și asta ne va ajuta să loializăm cumpărătorii. Avantajul competitiv și menținerea acestuia rezultă în cumpărători loiali care nu vor mai merge la competitori și care vor lua foarte ușor decizia de cumpărare, în favoarea noastră. Însă, înainte să începem să marketăm ceva, trebuie să înțelegem care este filozofia noastră de producere, cum ne organizăm noi afacerea și care este piața pe care o servim. Astfel, putem discuta despre 4 concepte mari de producere și marketing. Ce trebuie să înțelegem este că piețele sunt dinamice, se schimbă și au necesități diferite. Iată de ce conceptele afacerii noastre sau pe ce ne focusăm și ele pot fi diferite. Astfel, trebuie să discutăm despre 4 concepte mari. Cel mai clasic și unul dintre cele mai populare este conceptul de producere. Acesta este caracteristic piețelor în dezvoltare și se focusează în mare parte pe ceea ce spune prin definiție, pe producere. Nu atât pe caracteristicile și valoarea adăugată pe care produsul o asigură, ci pe producerea sa în masă. În acest caz contează disponibilitatea produsului și nu atât valoarea adăugată pe care acesta o va aduce pe piață. De cealaltă parte, avem conceptul de produs. Acesta, iarăși, din denumire, se focusează pe produs mai mult, pe caracteristicile sale, pe îmbunătățirea caracteristicilor produsului și valoarea adăugată pe care o va aduce. În conceptul de produs, produsele ajung să aibă și un preț mai ridicat decât cele livrate în cadrul conceptului de producere. Presupunerea este că oamenii vor fi loiali atât timp cât produsul le va satisface necesitățile și așteptările. Iată de ce afacerile trebuie să inoveze continuu în cadrul acestui concept. Conceptul de vânzare. Aici, indiferent de necesitățile pieței sau necesitatea consumatorului, afacerea se focusează pe vânzare directă. Aici noi nu credem că produsul se va vinde decât dacă va fi împins prin promoții și campanii directe și active. Dacă în conceptul de vânzare afacerea se focusează pe promoții active, în conceptul de marketing, afacerea analizează necesitatea pieței, analizează dorințele pieței și livrează produsul pe care piața și îl dorește. Tot aici este foarte importantă analiza competiției și inovația constantă. Dincolo de cele 4 concepte considerate deja clasice, un al 5-lea se conturează, conceptul social. Conceptul social presupune că, dincolo de atenția acordată necesităților pieței, valorii pe care produsul o asigură și inovația constantă, afacerea mai ia în calcul și impactul pe care îl are asupra comunității, dar și asupra mediului și urmărește să producă un impact pozitiv în societate. Aici vorbim despre producere responsabilă, conservarea resurselor naturale și minimizarea amprentei de carbon. Cum se încadrează însă aspectul social în antreprenoriat? Aici avem 2 metode cheie.
Prima încadrare poate fi realizată la nivel de produs. Producerea este organizată și produsul este creat cu luarea în calcul a factorilor sociali și a impactului asupra bunăstării comunității. La nivel de producere vorbim despre utilizare rațională și sustenabilă a resurselor, iar la nivel de impact social putem vorbi despre soluționarea problemelor din comunitate. Spre exemplu, prin angajarea persoanelor cu dizabilități sau crearea de locuri de muncă acolo unde este nevoie de ele. Dar ce facem atunci când caracteristicile produsului nu depind de noi? Iar noi, în calitate de producători, nu putem afecta procesul de producere. Aici intervine cel de-al doilea aspect, cel de comunicare și responsabilitate corporativă. Se vorbește foarte mult despre responsabilitate corporativă, dar ce presupune aceasta? Susținerea campaniilor cu rezonanță și impact social sau chiar inițierea acestora, acțiuni de caritate sau de susținere a comunităților marginalizate sau a comunităților care au nevoie de ajutor, sau acțiuni de sustenabilitate de mediu. Până la urmă, este vorba de orice acțiune pe care afacerea sau compania o poate întreprinde în afara activității sale de bază, care ar fi de vânzare sau promovare a produsului, în beneficiul comunității sale. Dincolo de imagine sau produs, responsabilitatea socială poate purta și o tentă legală pentru companie. În calitate de membru al societății, afacerea, fiind persoană juridică, are anumite drepturi, dar și obligațiuni pe care ar trebui să le respecte. Respectându-le public și deschis, aceasta nu are decât de beneficiat. Aici vorbim despre plata impozitelor, intoleranța față de corupție și retribuirea oficială a muncii, dar și cu respectarea drepturilor angajaților. În esență, acțiunile de responsabilitate socială nu au decât să aducă beneficii reputaționale unei companii. Astfel, aceasta ajunge nu doar să levreze beneficii societății, dar își invită consumatorii să-i urmeze exemplul și să adere la aceleași valori. Astfel, companiile capătă o nouă dimensiune, complicată, dar foarte meritoasă pe termen lung, la nivel de capital de loialitate. Responsabilitatea socială funcționează atunci când scopurile companiei sunt aliniate cu impactul pozitiv produs în societate, fie prin produsul vândut sau serviciul prestat. Și dacă este executată și comunicată corect, nu rezultă decât în sporirea vânzărilor, sedimentarea loialității, dar și îmbunătățirea reputației unei companii.